și al Fiului și al Sfântului Duh. Preacuvioase Părinte Stareț Nicolae al Mănăstirii Nicula, preacucernice și venerabile Părinte Profesor, preacuvioși și preacucernici părinți, preacuvioasă Maică Stareță, binecuvântată obște a Mănăstirii de la Cristorel și iubiți credincioși, aș începe cuvântul meu de astăzi prin a continua liturghia după liturghie. Pentru că Sfânta Liturghie, prin excelență, este o slujbă de mulțumire adusă lui Dumnezeu, în cadrul căreia se aduce jertfa nesângeroasă a Domnului nostru Iisus Hristos. Jertfa sângeroasă în chip nesângeros. Așa cum ne spune marele nostru teolog Dumitru Stăniloae. Și zic eu liturghie după liturghie pentru că trebuie să mulțumim lui Dumnezeu pentru această minunată zi, călduroasă din toate punctele de vedere. Și de la soarele cerului, și de la rugăciunile obștii monahale, și de la slujirea noastră, și de la cumințenia dumneavoastră. Să mulțumim Sfântului proroc Ilie Tezviteanul, care an de an ne adună și ne învață câte ceva. Totdeauna când plecăm de la Mănăstirea Cristorel, de Sfântul proroc Ilie, plecăm mai bogați și ducem câte ceva cu noi acasă, în tainița sufletului nostru. Să mulțumim Maicii Domnului și tuturor Sfinților lui Dumnezeu, care și ei au fost părtași la liturghia noastră. Adesea i-am invocat, în special pe Maica Domnului, zicând mai ales pe prea sfânta, curată, prea binecuvântată, slăvita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoare. Și pe toți Sfinții Lui, inclusiv pe Îngerul nostru păzitor, care este aici. Și ați văzut prea bine prezența Îngerului Păzitor în preajma copiilor care s-au zbenguit toată slujba. Pentru că dacă n-ar fi îngerașii lângă ei, ar păți foarte multe lucruri. Dar este îngerașul lângă ei și îi păzește și noi ne bucurăm de prezența lor totdeauna, mai ales la Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie. Când mai mult decât dumneavoastră, din păcate, participă pentru că se și împărtășesc cu trupul și sângele Domnului nostru, Iisus Hristos. Și pentru că ei pot rosti rugăciunea domnească în deplinătatea ei, mai ales în fraza și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Ei n-au răutatea să țină minte greșalele altele. Imediat ați văzut copiii se ceartă și imediat se și împacă și împreună se joacă și iară se ceartă și iară se joacă. Așa ar trebui, poate, să fim noi toți și cei adulți și să învățăm de la ei nevinovăția. Să mulțumesc și personal Maicii Starețe că m-a chemat astăzi. Vin totdeauna cu bucurie și cu gândul că la Mănăstirea Cristorel mă odihnesc. Pentru că la Mănăstirea Cristorel avem o obște parcă mai altfel decât celelalte din eparhia noastră. Au o identitate aparte și acest lucru se datorează Maicii Starețe și Părintelui. Dar această identitate costă foarte mult, pentru că de multe ori trebuie să stai potrivnic vânturilor care vin din diferite părți, a ideilor, a duhurilor, celor care vor să fie altfel. Ori noi călugării, asemenea Sfântului proroc Ilie, trebuie să avem această demnitate de a nu ne pierde identitatea, ci de a rămâne în limitele noastre, nu numai a hainelor monahale, ci și a voturilor monahale și a duhului monahal.
De aceea îi mulțumesc Maicii Starețe din tot sufletul și o felicit pentru tot ceea ce săvârșește de atâția ani de zile în obștea ei. Și de asemenea pe Părintele Duhovnic. Și vă fericesc și pe dumneavoastră și vă mulțumesc că ați venit astăzi. Deși știați la ce vă expuneți, ați venit totuși la Mănăstirea Cristorel ca să vă bucurați împreună cu noi și să-L slăvim pe Sfântul Proroc Ilie Trezviteanul, așa cum se cuvine. Aș vrea să adaug un gând duhovnicesc pe care să-l păstrați în taina sufletului și cu care să plecați acasă, așa cum vă spuneam la începutul cuvântului meu. Și acesta este legat de faptul că Sfântul Proroc Ilie Trezviteanul a fost răpit cu trupul la cer. Această imagine, iubiți credincioși, în realitatea lucrurilor, ar fi trebuit să fie imaginea lui Adam și apoi a tuturor oamenilor, până la Sfântul Proroc Ilie și după el, până la sfârșitul viacurilor. Dumnezeu ne vrea răpiți pentru El și pentru împărăția Lui, cu trup și suflet. Acesta este rostul care noi trebuie să-L împlinim pe pământ ca să ajungem să fim răpiți de Domnul Dumnezeu, trup și suflet, în împărăția Lui. Pentru aceasta noi trebuie să trăim în această lume, să muncim în această lume și să murim în această lume, ca să fim răpiți de Dumnezeu pentru El și pentru împărăția Lui, trup și suflet, repet, din nou. Acestea se cunosc foarte bine din Sfintele Scripturi, pentru că toată teologia noastră se învârte în jurul lucrării de mântuire a neamului omenesc. Mântuire care înseamnă îndumnezeirea omului. Și aceasta înseamnă prezența noastră în Sânul Sfintei Trăimi, de-a dreapta lui Dumnezeu Tatăl, prin Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu întrupat. Aceasta este întreaga teologia noastră, iubiții mei. Și trebuie să ne însușim, trebuie să o credem, să o trăim și să ajungem să se împlinească noi în fiecare. Să ajungem să fim răpiți în împărăția lui Dumnezeu și să ședem împreună cu fratele nostru cel mai mare, Domnul nostru Iisus Hristos, de-a dreapta lui Dumnezeu Tatăl. Pentru aceasta Dumnezeu ne-a adus din neființă la ființă. Nu pentru alt rost. Nu ne-a adus din neființă la ființă ca să fim oameni păcătoși, ci oameni sfinți. Nu ne-a adus din neființă la ființă ca să fim oameni pământești, ci cerești. Nu ne-a adus din neființă la ființă ca să rămânem oameni, ci Dumnezei, toți fii ai Celui Preanalt. De aceea ne-a adus Dumnezeu din neființă la ființă. Și aceasta, încă o dată, ne-o demonstrează prea bine Sfântul Proroc Ilie Trezviteanul. Pentru greșeala lui Adam, și Sfântul Proroc Ilie Trezviteanul trebuie să plătească cu moartea și la a doua venire a Domnului Hristos se va întâmpla și acest lucru, pentru că El este înainte mergător celui de-a doua veniri a Domnului nostru Iisus Hristos. Poate că dacă n-ar fi fost greșeala lui Adam, și cu siguranță așa, nu era necesară moartea și ne înălțam de pe pământ la cer, din raiul, din Edenul de odinioară, direct în împărăția plenară a lui Dumnezeu, cea care ne este destinată la sfârșitul viacurilor. Acest gând, iubiți credincioși, să vă doriți să vă răpească Dumnezeu. Și se poate întâmpla acest lucru. Nu este singurul caz în istoria omenirii. Mai sunt cazuri în care Dumnezeu i-a răpit pe oameni cu tot cu trup la cer.
De pildă, cel mai la îndemână și o vedeți în icoana adormirii Maicii Domnului. Că n-a suferit Domnul nostru Iisus Hristos ca trupul mamei sale să fie dat pământului. Și ar mai fi să vorbim și de Enoch. Deci au fost oameni în istoria omenirii care au fost zdrăbiți cu trupul în cerul lui Dumnezeu. Cum se poate realiza acest lucru? Să ne uităm la Sfântul proroc Ilie. El, din pântecele Maicii lui, a fost ales de Dumnezeu. Iubiți credincioși, păi noi nu suntem aleși din pântecele Maicii noastre? Păi Dumnezeu ne-a dus la ființă. Din pântecele Maicii noastre, cu știrea Lui s-a întâmplat acest lucru. Și prin împreună lucrarea Lui. Deci noi suntem aleși din pântecele Maicii noastre. Deci putem fi asemenea Sfântului proroc Ilie. Sfântul proroc Ilie a trăit și a propovăduit o credință dreaptă. Din mila lui Dumnezeu, noi ne-am născut creștini ortodoxi. Ce șansă mare că nu suntem un popor idolatru sau eretic, ci ne-am născut într-o credință dreaptă, drept slăvitoare, ortodoxă. Este o șansă mare pe care trebuie să o fructificăm. Sfântul proroc Ilie a ars cu râvnă nestinsă către Dumnezeu. Această râvnă trebuie să ne încerce și pe noi. Și să fim mai silitori, să ne străduim mai mult. Totdeauna încape, și mai mult, și mai mult. Dar dacă am începe cu Dumnezeu, am sfârșit cu Dumnezeu. Dacă lăsăm la sfârșit pe Dumnezeu, s-ar putea să ne întâlnim cu El. Eu vă propun ca fiecare zi pe care vă dorește Dumnezeu, să o începeți cu El. Și o să o încheiați tot cu El. Dacă îl amânați pe Dumnezeu spre seară, când sunteți osteniți de toată munca de peste zi, s-ar putea să uitați și în ziua respectivă să nu vă fi întâlnit cu El. Așadar, să începeți ziua cu Dumnezeu și să vă sfârșiți ziua cu Dumnezeu. Să aveți râvnă, să fiți mai silitori. Aceste trei lucruri și sunt suficiente dacă le-ați avea și Dumnezeu le-ar lua în considerare și v-ar răpi cu tot cu trup. Așa cum se spune în Evanghelia de la slujba mormântării, pe care vă invit să o citiți sau să o ascultați ori de câte ori vă întâmplați să fiți la asemenea slujbă. Că, din păcate, prin satele noastre se săvârșesc mai multe slujbe de mormântare decât de botez sau de cununie. Acestea fiind zise, iubiți credincioși, îl rog pe Dumnezeu să primească toată osteneala noastră, să ne primească pentru că El ne-a ales încă din pântecele Maicii noastre. Să primească credința noastră atât cât o putem cuprinde, dar față de care suntem mulțumitori pentru că avem această șansă să ne fi născut un popor creștin drept slăvitor. Și să primească și râvna noastră, atât cât a fost ea, de câteva ore, și să o scrie în răbojul lui, ca atunci, la înfricoșătoarea judecată, să cântărească mai greu în favoarea noastră, decât în favoarea celor care nu ne vreau a lui Dumnezeu. Amin. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh.